Viața multor oameni stă sub semnul întrebării zi de zi. Uneori este vorba despre lipsa accesului la tehnologii performante, alteori lipsește îndrumarea pentru a găsi soluții reale într-un mod simplu și rapid. Sunt Eva Pavel, consilier medical internațional și zi de zi lupt pentru ca pacienții din România să primească cele mai bune tratamente, cele mai noi metode de investigații și cele mai performante servicii medicale. În acest sezon al emisiunii veți afla informații noi din domeniul medical, veți înțelege cât de ușor este să accesezi serviciile medicale și veți descoperi poveștile de viață ale pacienților care au luptat cu boala. Rămâneți cu noi! Începe Apel la Consilier! Prevenția este adesea considerată ca fiind cea mai bună metodă de tratament. Este mult mai ușor să previi o afecțiune decât să o tratezi ulterior. Ediția de astăzi o dedicăm din nou prevenției, un subiect foarte important în baza căreia vom înțelege cât de simplu este să prevenim bolile în fază incipientă. Ortopedia joacă un rol important în rândul pacienților cu afecțiuni ale sistemului musculoscheletic. Recuperarea medicală devine esențială atunci când pacientul este diagnosticat și tratat. Minutele următoare le vom dedica acestor pacienți și vom intervieva un medic ortoped. Bună ziua, domnul doctor! Bună ziua! Pentru început vreau să vă mulțumesc pentru timpul pe care l-a alocat telespectatorilor noștri de a răspunde la întrebările pe care aceștia le-au trimis la redacția noastră. Vreau să-mi spuneți care sunt principalele obiective ale unui program de recuperare. În orice problemă ortopedică, cel mai important ca să ajungem la un tratament complet, cum spunea, să fie partea de recuperare. Dacă avem orice afecțiune la nivelul orice articulație, genunchi, glezna, pumn, putem noi să rezolvăm partea care are legătură cu traumatismul respectiv sau cu afecțiunea respectivă, dar rămâne o parte care are legătură cu mușchi. Există un pachet de mușchi care este în jurul orice articulație. Dacă rezolvi numai problema respectivă, fără să nu rezolvi partea de atrofie musculară care este din cauza de afecțiune care am, nu să fie rezultate care trebuie. Și noi normal o să facem orice ca să fie rezultate cât mai ok și ajunge pacientul să continue viața lui în mod normal, cum îl place el, fără să nu spune în continuare mai am o mică durere din cauza problema care am avut-o. În mod normal, orice recuperare durează o perioadă de timp și pacientul trebuie să aibă răbdare, pentru că nu ajungem la rezultate care trebuie dacă pacientul nu are răbdare. Dacă este pacientul cu durere în mare lucru, nu poate să începe cu partea de kineto, trebuie să înceapă numai cu partea de fizio. Primul lucru, face niște niște tratament cu electrostimulare, cu magnetoterapie, cu niște lucruri care nu fac niciun fel de durere. După asta, după ce vedem că pacientul nu mai are durere, pe urmă ne mutăm la partea de kinetoterapie,
care o să fie toată partea asta, fizio și kineto, dacă este paralela cu partea de hidroterapie, înseamnă orice tratament, recuperare în apa, cum putea spune, în apa să fie presiune corpului aproape zero și nu mai avem o fel de să afectează ce este în jurul de articulație respectivă care e cu problema. Care este durata unui program de recuperare a unui pacient cu probleme la genunchi? În mod normal, durata recuperare post-operator sau cu tratament conservativ la genunchi depinde de afecțiune și depinde de intervenție chirurgicală care este făcută. De exemplu, dacă vine un pacient cu o problemă la genunchi care a apărut nouă și este mai tânăr și are probleme sau durere, încercăm să facem tratament departe de chirurgie și care este acum apărut niște intervenții care sunt foarte moderne și foarte importante și ușoare în aceeași timp pentru pacientul respectiv, pe care începem infiltrație cu, de exemplu, cu PRP, plasma bogată trombocite, sau cu acid ialuronic, sau cu celule stem, dacă suntem la o afecțiune incipientă. Și asta ajută pacientul să rezolvă problema fără să ajunge la sala de operație. Combinație între infiltrație la nivelul genunchiului sau intervenție la nivelul genunchiului cu recuperare este o combinație foarte importantă ca să ajungem la rezultate care vrem toți, sau cel mai bune rezultate care pentru doctor este super ok și pentru pacient este foarte important. În ce constă exact acest program? Fiecare articulație, cum am spus înainte, că are un pachet de mușchi care este în jurul articulației respectivă. Eu când fac și rezolv problema la nivelul articulației, trebuie să rezolv problema și la pachetul de mușchi care este în zona respectivă. De exemplu, pacientul care are probleme la genunchi, există un mușchi foarte important, se numește quadriceps, care este un genunchi la coapsă care ține genunchiul respectiv. Și mușchiul respectiv, dacă este atrofiat, tot timpul și dacă rezolvăm problema, o să fie o presiune mare pe genunchiul respectiv și nu se rezolvă problema așa cum vrem. Pentru că nu există un mușchi care să absorbe presiune corpului sau presiune de supra-solicitare care o să fie pe asupra genunchiului respectiv. De aia trebuie să începem, de exemplu, la genunchi, să fie tonifiere de quadriceps, care este o formă de patru mușchi, care o să fie atrofiată împreună și se rezolva una după alta. De aia perioada de recuperare o să fie pe baza de tonifiere de mușchi, până să am un tonus muscular bun și cu asta scade presiune. Ce restricții are un pacient care urmează un program de recuperare? Pacientul în timpul de recuperare are restricție din punct de vedere de... Eu când am o afecțiune, înseamnă trebuie afecțiunea respectivă să fie, sau zona respectivă trebuie să fie relaxată. Înseamnă dacă nu trebuie să fac un efort mai mare decât normal. Dacă deja eu am mușchi atrofiat, înseamnă dacă fac efort mai mare, înseamnă am presiune mai mare. De-aia în perioada de recuperare trebuie pacientul să fie concentrat că el are un ritm de viață special pentru articulația lui. De exemplu, dimineața merge la recuperare, face fizio, face kineto, face pe urma o zi bazin și cu asta se gândească că tot timpul el are ceva, are problema. Până să rezolvă problema respectivă, trebuie să el se respecte tot ce spunea terapeutul respectiv sau medicul respectiv. De exemplu, sunt mulți pacienți care au probleme din cauza supra-solicitare, înseamnă locul de muncă cu solicitare mai mare, sau din cauza greutate. Pacientul respectiv, în timpul de recuperare, nu poate să aibă niște kilograme în plus și în continuare are aceeași stil de viață, de regim, sau eu mănânc orice și mă duc și fac recuperare. Asta nu există. Trebuie să facă un regim special, paralel de recuperare, ca tot să fie conștient scopul de recuperare care face. El face recuperare ca să scade presiune și să aibă mușchi pe care îl ajută pe el în continuare să fie mai ok. Cu recuperare și cu infiltrație sau cu intervenție chirurgicală, să ne gândim că noi vrem să tratăm cauza. Noi nu tratăm simptomul. Înseamnă nu vine pacientul și spunem da, o să fie ok, să iei nu știu ce și o să fie bine, după o perioadă se simte 2-3 zile, e ok și pe urmă ne întoarcem la aceeași problemă. În momentul când vrem să tratăm cauza,
înseamnă sigur trebuie să fie combinația asta între medicul ortoped și recuperare preoperator, postoperator sau în timpul de orice tratament din ala cu infiltrație sau altceva. Există durere sau disconfort în timpul recuperării? Și recuperarea este împărțită. De exemplu, un pacient postoperator nu poate să începe cu recuperare activă. Face o recuperare pasivă cu niște aparate speciale pe care pacientul nu face nimic și nu să fie efectuat masa musculară lui sau să facă ceva. O să fie ceva pasiv după niște aparate speciale pe care ajută pe el încet, încet să progresează recuperare și să ajunge la partea activă. Și toată recuperare cum începe la limită durere. Noi tot timpul spunem, program de recuperare începe la limită durere. Începem cu pasiv, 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 până se simte pacientul că e ok, îmi dăm niște exerciții active, dacă pacientul se simte ok și nu are durere, continuăm. Dacă e cu durere, mai așteptăm puțin. Și asta e diferența, depinde de pacient, nu putem să spunem într-un termen că o să fie tot ok. Sunt niște pacienți care merg foarte repede, niște pacienți care sunt cu puțin mai lent. În aceeași timp, pacientul care are masă musculară veche, preoperator sau preafecțiune, asta ne ajută mult mai mult pentru recuperare, pentru că deja are baza de mușchi. Și de aia zicem la tot, după 40 de ani, după 50 de ani, hai începe să faceți biciclete, hai să începe să faceți bazin, hai să începe să faceți tonifiere de coapsă, niște exerciții că o să vedeți că o să vă ajută în viitor. Cum puteți evalua procesul de recuperare a unui pacient? Pacientul, de exemplu, vine la clinică pentru perioada de tratament cu infiltrație sau tratament chirurgical. După ce se începe tratamentul lui, noi dăm paralel programul de recuperare. În timpul ăsta este o combinație între controlul nostru și ce face la recuperare. Vine la control din când în când, vedem, măsurăm mușchii sau vine un terapeut să spune, domnul doctor, pacientul a făcut 1, 2, 3, are flexie nu știu câte grade, are extensie, este mai bine, este puțin mai lent, este tot timpul asta. Există combinație între terapeutul și doctorul ortoped ca să ajung la rezultate care trebuie. Prin controle, în jur de fiecare 3-4 zile, vine pacientul la control. După, dacă este vorba de recuperare de perioadă lungă, lipsește pacientul o lună și mai vine la control. Și din când în când, că noi suntem oriunde suntem, putem să trecem noi din când în când la pacient în timpul de recuperare. Bună ziua, ce faci? Să simte pacientul super ok, să simte pacientul că avem grijă de el, chiar și noi ne simțim foarte bine când vedem că are o evoluție foarte bună și mai ușor decât să vină el la cabinet, bună ziua, nu, să fie puțin mai prieten cu pacientul ca să ajungem la rezultate bună și să câștigăm încrederea lui și o să fie relație mult mai ușoară așa și rezultate mult mai ușoară. Că cel mai important pentru orice doctor ca să fie rezultate bună este pacientul. Există, spunem noi, calitatea pacientului pe care dă niște lucruri pozitive ca să ajungi la rezultate care vrem toți. La final am nevoie să faceți o scurtă recapitulare și să le explicați pacienților care au probleme ortopedice ce pași trebuie să urmeze. În primul lucru trebuie să ne înțelegem ceva, că orice durere care apare dacă stă o perioadă lungă nu e durere care trece și spunem trece, poate trece acum, poate trece puțin, dar tot este un semn. Dacă stă durere mai mult decât 3-4 zile, sigur trebuie să ajungi la doctor ca să întrebi. Doctor, am mică problemă, hai să vedem despre ce vorba. Ne uităm noi și ajungem la rezultate care trebuie, din punct de vedere că are o afecțiune mică, începem să căutăm niște soluții ca să rezolvăm afecțiunea respectivă, ca să nu ajungem mai departe. Paralel cu tot asta, spunem lui, tu trebuie, ai de exemplu atrofie musculară la nivelul mușchi coapsei, ai atrofie musculară. Asta trebuie rezolvată cu recuperare ca să nu fie uzura mai rapidă și uzura mai tare decât ce așteptam. Pentru că sunt unii care vin, mai ales care sunt de vârstă, să facă o radiografie, face acum, face după 3 luni și vedem că uzura este mult mai rapidă.
pentru asta trebuie tot timpul să fie pentru ei program de recuperare paralel de tratament care fac. Să fie un fel de ritm de viață, ca să nu pierde musculatura și să rămână tot timpul cu tonusul muscular. Și în momentul când ajunge la orice intervenție chirurgicală, oameni care au masa musculară bine, ne ajută mai mult pentru operație și pentru recuperare post-operator. De-aia sunt niște oameni care vin cu și vedem că au atrofie musculară mare, nu băgăm direct la operație, spunem să facă un fel de recuperare. Cum există o recuperare post-operator, există și recuperare pre-operator, pe care trebuie să fie un fel de... ne ajută mult mai mult cu tratamentul pentru post-operator sau pentru tratamentul care facem la clinică. Este important să înțelegem că nu trebuie să prezentăm simptome severe sau să ne îmbolnăvim pentru a ne prezenta la medic. Vă invit să urmăriți interviul următor și vom înțelege ce teste trebuie să facem astfel încât să verificăm regulat starea noastră de sănătate. Bună ziua, doamna doctor! Vă rog să-mi spuneți ce teste medicale sunt recomandate a se efectua regulat, astfel încât să evităm eventualele probleme în stadii incipiente. Bună ziua, vă mulțumesc pentru invitație! Eu, ca medic, recomand pacienților întotdeauna o baterie de teste uzuale, în care intră hemoleocograma, markerii de inflamație nespecifici, cum ar fi proteina C-reactivă, viteza de sedimentare a hematiilor, după aceea pe rând profilul hepatic cu transaminazele, enzimele care pot arăta colestază, mai ales în cadrul tulburărilor metabolice, cum ar fi ficatul gras, tulburări de metabolism glucidic, lipidic, hipercolesterolemie, diabetul, da? Se pot depista și în faze incipiente, prediabet, profilul renal, creatinina urinară, urea, urocultura, somarul de urină, profilul lipidic cu toate fracțiile colesterolului, colesterolul total. Pentru pacienții care pot suspiciona o sângerare, femeile tinere sau vârstnicii care devin mai astenici, pot să-și facă o sideremie să vedem dacă există sau nu pierderi de sânge prin tubul digestiv. Și de multe ori un profil al funcției tiroidiene, pentru că e foarte frecventă hipotiroidia în populația generală. Un TSH simplu. Prevenția este importantă și în cazul bolilor ereditare. Vă rog să-mi spuneți ce tip de afecțiuni se pot transmite din generație în generație și ce investigații recomandați acestor persoane. Sunt multe boli cu transmisie ereditară. Cele mai frecvente, la ele o să ne referim acum. Hipercolesterolemia esențială, de exemplu, se poate transmite din generație în generație. Acum, actual, se pot face teste speciale și sigur că pacienții tineri care au valori crescute ale colesterolului în sânge trebuie neapărat luați în evidență și tratați, pentru că ei pot dezvolta mult mai precoce complicațiile hipercolesterolemiei, complicațiile referitoare la episoadele acute, infarct de miocard, accidentul vascular, arteriopatia obliterantă a membrelor inferioare. Ei trebuie tratați precoce. Acum există medicamente cu care putem aduce în limite normale nivelurile de colesterol și trigliceride. Ar mai fi hiperuricemia, care se manifestă de multe ori prin boala întâlnită frecvent, care se cheamă gută. De asemenea, sunt factori predispozanți care se transmit în cluster familiar, care pot duce la diabet zaharat. Au existat până în prezent persoane care v-au solicitat pachete de investigații doar pentru a verifica dacă suferă de cancer? Sunt foarte mulți pacienți care doresc să afle dacă au sau nu cancer, pentru că este o boală cu prognostic infaust de cele mai multe ori și oamenii sunt speriați și atunci sigur că vin, sigur că mi s-au întâmplat. Și atunci începem cu bateria de teste uzuale, nu? Se mai face examen ecografic
abdomen, dacă pacientul are simptome, îi putem prescrie RMN, cerebral, torace, abdomen, în fine. Se poate face o investigație complexă folosind echipamentul de ultimă oră. De acum, referitor la computer tomograf și rezonanță magnetică, astea se folosesc acum peste tot în lume, nu numai la noi în România. Sigur, nu pot fi excluse chiar tumorile in situ, dar putem ajuta pacienții și frecvent sunt alarme false. La final, aș vrea să știu care sunt testele de screening pentru pacienții deja diagnosticați cu cancer. Sigur, este luat în evidența unui medic oncolog. În funcție de tipul cancerului, toți pacienții fac periodic computer tomograf sau rezonanță magnetică nucleară, RMN-ul, cap, torace, abdomen, pentru că trebuie vizualizat și monitorizat pacientul în vederea depistării precoce a metastazelor de terminale secundare, dacă el există, se vadă în ce măsură răspund la tratament sau cum evoluează. Pe de altă parte, se fac niște markeri tumorali din analize de sânge, care și ei pot aduce în plus date despre evoluția bolii. Sunt mai multe tipuri de markeri tumorali pe care medicul oncolog le prescrie și sigur pacienții îi cunosc, pentru că e funcție de ce fel de cancer este, un cancer ovarian, cancer testicular, cancer de sân, cancer de tub digestiv, colon, stomac, sunt diferite substanțe marker tumorali care cresc sau scad în funcție de răspunsul pacientului la tratamentul oncologic de tip citostatic. Dragii mei, concluzia zilei de astăzi este că prevenția și testele medicale regulate sunt componente esențiale în menținerea sănătății noastre. Nu uitați că îmi puteți scrie pe adresa de mail apellaconsilier@canaldepunct.ro, iar eu vă voi fi alături în fiecare duminică de la ora 9:30. Până data viitoare, numai bine!